Bună ziua, dragi prieteni, și bine v-am găsit la tombola Casa Pariurilor. Numele meu este Camelia Capitanu și astăzi mă bucur să vă fiu gazdă și să aflăm împreună care sunt fericiții câștigători ai marilor premii pe care le-a pregătit Casa Pariurilor pentru voi. Așadar, astăzi împreună vom afla cine a câștigat marele premiu. Mașina este chiar afară, lângă agenția noastră. Însă până atunci, până la afla cine câștigă și cine este fericitul posesor al premiilor noastre, trebuie să vă mulțumesc tare mult pentru că v-ați înscris în număr foarte mare și în cadrul acestei tombole. Ne bucurăm că ne urmăriți acum online cu această ocazie. Dacă sunteți din București și acum sunteți în fața calculatorului și vă uitați la noi de acasă, vă invităm să veniți chiar aici, la agenția Casa Pariurilor din șoseaua Pantelimon numărul 254. Așa veți avea mai multe șanse să intrați direct în posesia premiilor, iar cei care ne urmăresc din țară, din toată țara, pentru că v-am spus de la început, sunt foarte multe bilete înscrise în tombolă, sunt cu ochii pe noi și ne urmăresc cu mari emoții, pentru că eu înțeleg sincer de ce au atât de multe emoții. Marele premiu este numai puțin decât un autoturism Volkswagen Tiguan 4x4. Puteți vedea mașina lângă agenție, cum v-am spus. Dacă colegul meu chiar acum o să vă descrie cu o cameră. Așadar, abia își așteaptă câștigătorul, se va plimba foarte, foarte frumos, sper eu, pe drumurile țării noastre sau oriunde veți vrea voi să călătoriți cu ea. Până atunci, vreau să vă anunț că tot Casa Pariurilor a pregătit pentru voi încă o surpriză și anume veți putea câștiga și 3 tablete Samsung Galaxy Tab 3. Câștigătorii îi vom afla tot astăzi și îi vom extrage din urne cu ajutorul colegilor mele, Cristina și Sorina, care ne vor ajuta la extrageri. Fetelor, să aveți multă baftă și așteaptă cu siguranță cei de acasă să-i facem fericiți și să aflăm împreună care sunt câștigătorii. Sunt convinsă că știți și toate detaliile acestui concurs, însă vă rog să mai aveți încă puțină răbdare pentru a puncta care sunt cele mai importante aspecte pentru toți cei care ne urmăresc și în special pentru cei care s-au înscris la tombola Casa Pariurilor. Este un concurs la vedere, tocmai de aceea trebuie să spunem toate detaliile cât mai clar pentru toată lumea. Așadar, la această tombolă participă toate biletele necâștigătoare jucate în perioada 1 octombrie 2013, dar și până la 13 aprilie 2014, pentru că până atunci se desfășoară tombola, la pariuri sportive și la loto, a căror valoare minimă este de minim 7 lei. La extragerea de astăzi participă toate biletele care au fost introduse în tombolă în perioada 1 octombrie și 17 decembrie, inclusiv până ieri, adică. Tombola Casa Pariurilor este valabilă până pe data de 16 aprilie 2014, cum vă spuneam. Atunci va avea loc o nouă extragere, un alt premiu va fi atunci oferit și anume un autoturism Mercedes CLA și 3 tablete Samsung. Însă, momentan suntem abia la mijlocul tombolei și trebuie să vă anunț că toți cei care au introdus bilete până în prezent vor participa și la cea de-a doua mare extragere, care va fi organizată în primăvara anului viitor, chiar înaintea Sfintelor Sărbători de Paște. Dacă până acum nu ați aflat de tombola Casa Pariurilor, ei bine, vă invit să participați chiar de astăzi la concursul nostru pentru a câștiga premiile viitoare pe care le punem în joc pentru voi și, desigur, pentru a avea mai multe șanse de câștig. Însă, până la a doua mare extragere avem de sărbătorit și trebuie să ne bucurăm de ceea ce se întâmplă acum. Între timp, vă mai spun că tot Casa Pariurilor v-a pregătit și alte premii săptămânale. E vorba de iPhone-uri 5C și premii lunare Smart TV-uri Samsung. Așadar, multe premii. Suntem în luna cadourilor, mi se pare și firesc, iar dacă ați fost cu minți și norocoși, poate chiar astăzi veți fi fericiții câștigători. Extragerea de astăzi a câștigătorilor celor 3 tablete Samsung Galaxy Tab 3 și autoturismului Volkswagen Tiguan 4x4 se va face manual prin extragerea din urne a numărului de ordine corespunzător biletului introdus în sistem. Vă mai spun că numărul total de participanți la tombolă este de 22.080, iar cel al biletelor introduse este de 348.750. Am pus și acolo pe panou, deci 348.750 este numărul maxim de bilete care au fost introduse în tombolă. Numărătoarea biletelor s-a făcut de la 1 la 348.750, de aceea avem aici 6 urne de bilete, 6 urne cu bilă numărătate de la 0 la 9, din care vom extrage câte o bilă pentru fiecare cifră a numărului de ordine câștigător. În urna sutelor de mii
Avem bile numerotate de la 0 la 3 pentru că, așa cum vă spuneam și la început, numărul total de bilete este de 348.750. Acesta este numărul de bilete înscrise în tombolă. Validarea câștigătorilor se va face în felul următor. Participanții desemnați câștigători în urma extragerii care va urma în doar câteva momente, încă puțină răbdare, vor fi contactați telefonic de către un membru din comisie pentru a fi anunțat că este câștigătorul unuia dintre premiile oferite în concurs. În cazul în care acesta nu răspunde, e bine, atunci organizatorul este obligat, prin regulament, să încerce să-l contacteze timp de maximum 2 zile de la extragere. Dacă nici atunci câștigătorul nu va putea valida biletul, se va apela la rezervă, dar despre asta vom discuta puțin mai încolo. Câștigătorul trebuie să trimită în termen de 5 zile o copie a actului de identitate pentru a dovedi că îndeplinește toate condițiile de participare, de asemenea și o copie a biletului cu a cărui cod a fost înscris în urnă. Așa că până începem extragerea, e foarte bine să vă adunați toate biletele înscrise ca să le aveți la îndemână și să puteți verifica dacă aveți unul dintre numerele norocoase. La finalul extragerii, celor 4 câștigători vom extrage, cum vă spuneam, și 5 rezerve pentru câștigătorii tabletelor, dar și 5 rezerve pentru câștigătorul mașinii. Vom apela la aceste rezerve doar în cazul în care participanții extrași primii nu vor putea fi desemnați câștigători pentru că nu îndeplinesc condițiile de participare. E momentul acum să vă prezint membrii juriului, cei care vor supraveghea foarte atent extragerea și tot ce se întâmplă aici la Casa Pariurilor, agenția din șoseaua Pantelimon numărul 254. Așadar, salutăm și spunem bun venit Georgianei Saulea și lui Cristian Delciu, cei care sunt reprezentanți din partea organizatorului Casa Pariurilor, și de asemenea îi spunem bun venit lui Gabriel Vasilescu, cel care este director adjunct al companiei Casei Pariurilor. Bună ziua! Sper că sunteți foarte atenți și împreună vom putea valida câștigătorii, cei care s-au înscris și au fost norocoși. Acum, după ce v-am prezentat toată această metodologie și am văzut încă o dată care sunt condițiile de validare, nu mai stăm de vorbă, trecem efectiv la fapte și dăm drumul extragerii câștigătorilor de astăzi. Vom afla cine va intra în posesia celor 3 tablete Samsung Galaxy Tab 3, iar la final cine este marele câștigător al autoturismului Volkswagen Tiguan 4x4. Cristina, ești pregătită? Acum punem ochelarii ca să fie totul făcut corect. Justiția e oarbă. Cristina, te rugăm să extragi prima cifră din urna unităților. În această urnă avem bile numerotate de la 1 la 9, iar Cristina se va opri asupra cifrei 1. Este primul număr, avem și 1. Am început, cum s-ar spune, corect. Mulțumim tare mult! Mergem mai departe, vom extrage cifra zecilor acum. Cu mare atenție. Avem cifra 5, așadar 1 și 5. Primele bile extrase, cele care vor forma numărul câștigător. Mai departe ajungem la urna sutelor. Cristina se pregătește să facă extragerea. Mai avem de aflat încă 4 cifre ale numărului, așadar 4, 1, 5 și 4. Uitați-vă pe bilete, să vedem dacă vă apropiați sau nu, sau dacă vă îndreptați către premiul oferit. Mai departe, urna unităților de mii. Cristina alege bila 2. 1, 5, 4 și 2. Mai departe, urna zecilor de mii. Emoțiile cresc. Primul premiu oferit. 2. 1, 5, 4, 2, 2. Și acum ultima cifră care va completa numărul câștigător. Să vedem ce va extrage Cristina din urna sutelor de mii. 0, așadar 22.451. Numărul biletului 22.451. Să vedem al cui aparține, cine este primul câștigător. Îl vom suna și încercăm să stăm de vorbă cu el chiar acum, în direct. Colegii mei încearcă să stabilească legătura.
Să vedem dacă ne răspunde, să vedem dacă s-a așteptat sau nu să fie câștigător astăzi. Poate o persoană norocoasă, poate a mai câștigat. Și îl vom întreba și câte numere a avut înscrise în tombolă, de a fost, iată, primul norocos al zilei de astăzi. Așteptăm să ne și răspundă. Da. Alo, bună ziua! Bună! Domnul Oglindoiu Viorel? Da, cine este? Vă sunăm din București. Vrem să aflăm cum e vremea la Mehedinți și să vă dăm și o veste foarte importantă. Da. Mă auziți? Aud. Aveți bilete înscrise în tombola la Casa Pariurilor? Da. Câte bilete aveți înscrise? Nu știu, 78, 80, nu știu. 80, 78. Ați fost foarte convins așa, ați vrut cu orice preț să câștigați de ați jucat atât de mult? Sau e o pasiune așa să jucați în general, să pariați? De pasiune, adică na, e o plăcere. E o plăcere. Nu sunt maniac, îmi place să joc. Dar ați fost cu minte anul acesta? Vă aduce Moș Crăciun un cadou? Acum, în decembrie? Sigur că da, ar fi grozav. Să știți că sunteți, nu știu cât de cuminte, dar foarte norocos, pentru că dumneavoastră aveți primul bilet care a fost desemnat câștigător astăzi și ați câștigat o tabletă Samsung Galaxy Tab 3. Felicitări! Mulțumesc frumos și cum intru în posesia ei? Colegii mei se vor ocupa de asta, vă contactează după extragerea de astăzi și veți intra cu siguranță în posesia premiului. Vă spun doar că deja veți fi invitat de foarte mulți participanți, sunt foarte multe numere înscrise în concurs, dar vă felicităm pentru că l-ați câștigat pe primul. Da. Toată lumea vrea premiile. Vă mulțumim, sărbători fericite, colegii mei vă vor contacta. Și să păstrați și celelalte bilete pentru că va continua tombola. Nu, eu făceam mișto cu nevastă mea și cu fiul, ziceam că poate câștig mașina, dar e bună și tableta. Știți cum e, calul de dar nu se caută la dinți. Dar m-am pus tableta sau telefonul, că nu am... Tabletă Samsung Galaxy Tab 3. Da, ok. Bine, mă simt... Să vă bucurați de ea, sărbători fericite și numai bine, la revedere, vă mulțumim mult! Primul premiu deja a plecat, fetelor, am făcut o treabă bună, mai avem doar 2 tablete, după care vom ajunge la extragerea finală, marele premiu, să vedem atunci cum va reacționa câștigătorul. Cristina, haide să pornim către a doua extragere de astăzi. Am aflat deja primul câștigător, mai avem de aflat încă 3. 2 care vor câștiga câte o tabletă și la final autoturismul. El va fi norocosul. Cifra 1, iar începem cu 1, fetelor. Mai departe, Cristina, mergem către urna zecilor și extragem cifra 2. Numărăm frumos. 1, 2, 3, să vedem până unde ajungem. Mai departe, ajungem evident la urna sutelor. Dacă extrage Cristina 3, înseamnă că are așa o intuiție. 9. Am sărit de la 2 la 9. 1, 2 și 9. Ne îndreptăm către urna unităților de mii pentru a extrage cea de-a 4-a cifră. Acum vom afla al doilea număr norocos. 3. 1, 2, 9 și 3. Mai departe, urna zecilor de mii. Să vedem ce va alege Cristina din urnă. 4. Acum e momentul să vă spun că din următoarea urnă vom vedea ce altă cifră va alege Cristina. 1. 143.921. 143.921. Al doilea bilet câștigător. Colegii acum verifică să vadă al cui aparține, cine și de unde l-a jucat. Este norocos, asta știm deja despre el.
Uitați-vă cu atenție și păstrați toate biletele. Este o condiție foarte importantă. De fapt, dacă vreți să intrați în posesia premiilor, trebuie să aveți toate biletele la îndemână ca să le puteți verifica. Aflăm acum și care e numele câștigătorului. Așteptăm să vedem dacă răspunde. Să fie pe fază. Este din Galați, atât vă spun momentan. Alo? Da. Bună ziua! Bună ziua. Suntem de vorbă cu Ionuț Bogdan Cosma? Da, da. Bună ziua, ce faceți? Cum e vremea la Galați? Cum e vremea? Da. Am auzit că iarna asta mai mult seamănă cu primăvara, așa. Cam așa, deocamdată. Nu mai știu că e... Dar cu cine vorbesc? Vă sunăm de la București și avem de discutat ceva foarte important. Noi am aflat așa din diferite surse că v-ați înscris în tombola Casa Pariurilor, e adevărat? E adevărat, da. Și cam câte bilete aveți așa înscrise? Câte numere aveți înscrise în tombolă? Nu știu, am vreo 10 deocamdată, dar mai am unele care am tot amânat, le înscriu și... Dar nu știți cum se spune, nu lăsa pe mâine ce poți face azi. Nu-i bine să amânați așa. Așa e. Cine vrea să ajungă departe trebuie să acționeze acum, pe moment, nu să tot amâne. Da. Deci doar 10 bilete înscrise. Asta înseamnă, știți ce? Că sunteți foarte norocos. Pentru că sunt alte persoane care s-au înscris la tombola Casa Pariurilor cu sute de bilete. Iar dumneavoastră, cu 10 bilete, trebuie să vă anunț, acum de față cu toată lumea, să știți că multă lume ne urmărește online și ascultă acum și conversația asta, deja nu mai e un secret. Trebuie să vă spun că sunteți fericitul câștigător al unei tablete Samsung Galaxy Tab 3. Felicitări! Mulțumesc mult. Vă așteptați când v-ați înscris în tombolă să câștigați? Speram, dar nu... Mă gândeam că sunt șanse mici, că mulți joacă la Casa Pariurilor. Important e că există șanse, asta vedem acum. Colegii mei vă vor contacta în urma extragerii de astăzi și vă vor anunța cum puteți intra în posesia premiului. Vă mulțumim tare mult că ați participat, sărbători fericite vă urăm și în continuare încercați-vă norocul că niciodată nu știți de unde vine bucuria. Da, mulțumesc mult. La revedere, numai bine și noi vă mulțumim! Ia uitați cât de repede pleacă premiile de lângă noi. Mașina în continuare n-a plecat pentru că n-am aflat cine este marele câștigător. În schimb, mai avem o singură tabletă de oferit cadou. De aceea, Cristina, hai să nu mai stăm pe gânduri și să aflăm care este cel de-al treilea număr norocos al extragerii de astăzi. Cristina, te rog să extragem prima cifră, cea a unităților. Și să vedem. 9. 9 este cifra unităților din al treilea bilet. Câștigător. Mai departe ne îndreptăm către urna zecilor. Iar Cristina alege cifra 7. Un 9 și un 7 până acum. Mulțumim. Continuăm extragerea și vom afla cifra sutelor. Amestecăm. Să vedem unde se oprește norocul. La 4 de data asta. Un 9, un 7 și un 4. Primele 3 cifre ale biletului. Mai departe, unitățile de mii. Vom afla imediat care este cifra. 0. Și au mai rămas doar 2 cifre de completat. O vom afla în cele ce urmează pe cea a zecilor de mii. Acesta este biletul pentru ultima tabletă pe care o puteți câștiga astăzi. 2. 9, 7, 4, 0 și 2. Uitați-vă foarte atent pe toate biletele pe care le aveți la îndemână. Poate veți fi unul dintre câștigători. Aflăm imediat. 1. 120.479. Acesta este al treilea bilet câștigător norocos de la această extragere. 120.479. Chiar acum verificăm să vedem al cui aparține, cine și de unde l-a jucat. Noi l-am extras și așteptăm să intrăm în legătură telefonică cu el. Să vedem ce impresie are el, așa că
a reușit să, sperăm noi, să câștige o tabletă Samsung Galaxy Tab 3. Cred că momentan vorbește la telefon, e o persoană ocupată, sună ocupat încă, dar norocul e iar de partea lui. Vom vorbi la Bistrița Năsăud. Da. Alo, bună ziua! Bună. Domnul Flentea Ionuț? Da. Ce faceți? Cum vă petreceți ziua de astăzi? Fac curat, de exemplu. Sunteți un om foarte harnic. Haideți să mă prezint și eu. Vă spun de la București. Și cineva mi-a zis că trebuie să vorbesc neapărat cu dumneavoastră și să vă anunț un lucru. Nu știu dacă ați aflat sau nu. Nu v-a zis nimeni? La mașină. A, ne urmăriți cumva? Păi nu vă urmăresc, dar nu știu dacă e o glumă. Știu că am acolo un teanc de bilete, da? Un teanc. Le-ați și numărat câte sunt în teanc? Cum? Le-ați numărat? Păi, ăsta acolo ceva, știu eu. De când m-am apucat de ele. Acum nu știu dacă e o glumă sau... Dar de când v-ați apucat de ele? Păi acum de când eu mă joc de mult, numai de când am venit acasă... Prin 5 octombrie, nu? Cam așa. Foarte, foarte bine ați făcut. La tombolă, dar... Exact. De mult mai multă vreme. Ați jucat de multă vreme, motiv pentru care Casa Pariurilor vă oferă acum un premiu. Aveți un bilet norocos și ați câștigat un Samsung Galaxy Tab 3. Tableta este a dumneavoastră, felicitări! Ce m-am speriat, mă gândeam că am luat mașina. Mașina când e? Mașina mai e până la mașină. Poate mai aveți noroc, cine știe. Și nu s-a terminat aici extragerea, să știți, mai avem. Intrați să ne urmăriți online și vedeți cum decurg în continuare lucrurile. Momentan v-am anunțat, ați câștigat. Să știți că asta a fost ultima tabletă înscrisă. Multă lume ar fi vrut să aibă biletul norocos. Așa, da. Vă mulțumim, să jucați în continuare cu la fel de mult noroc. Noi vă urăm sărbători fericite. Colegii mei vă vor contacta după această extragere și veți afla cum puteți intra în posesia premiului. Da, mulțumesc. La revedere, numai bine. La revedere. Și așa am oferit primele 3 premii. Cele 3 tablete au plecat deja. Avem la Bistrița Năsăud una, la Galați și în Mehedinți. Nimeni din București, vedeți, dacă eu v-am spus să veniți aici, dacă veneați, poate atrăgeați norocul mai mult de partea voastră. Lăsând acum gluma la o parte, probabil că deja v-ați cam plictisit, să zic așa, că vorbesc cam mult, dar n-am ce să fac, să știți, așa mi s-a spus să vorbesc mai mult pentru că trebuie să prelungim suspansul. Nici nu știți acum, trebuie să vă concentrați, să vă doriți foarte mult să fiți unul dintre câștigători. Mașina așteaptă, este lângă agenția Casa Pariurilor din șoseaua Pantelimon numărul 254, își așteaptă câștigătorul, viitorul proprietar. Fetele sunt pregătite, fetelor, vedeți că nu-i de joacă, avem o mașină în mâinile noastre acum. Vom alege noi către cine ajungem și la cine va parca, așadar sunteți pregătite? Da? Sper că nu o să facem, adică îi mai ținem așa pe jar un picuț sau dăm drumul la extragere? Ce spun membrii juriului? Vrem să aflăm câștigătorul? Toată lumea e nerăbdătoare, este marele premiu. Ultima tombolă din acest an am mai oferit un autoturism și în primăvară a fost o extragere în luna mai a acestui an, încă o extragere acum în decembrie și vă spun că deja avem anunțată și premiul și extragerea din primăvara viitoare. Așadar, multe premii, acum trebuie să ne concentrăm. Gata, nu mai trag de timp, fetelor, să-i dăm drumul, să aflăm care este numărul, cine va câștiga marele premiu al acestei tombole. Cine va câștiga autoturismul Volkswagen Tiguan 4x4. Cristina amestecă cu atenție bilele din urna unităților. Emoțiile încep să crească. Eu sunt sigură de asta. 4 este prima cifră. Mulțumesc. Mai departe. Din urna zecilor, Cristina va extrage cifra 6. Mulțumim. 4 și 6. Oare numărăm așa din 2 în 2? Să vedem. Din urna sutelor. Deja mă gândesc cam câte persoane sunt acum și urmăresc așa biletele nerăbdătoare. Avem cifra 4.
464. Mai departe, vom afla care este cifra unităților de mii. Repet, acesta este marele bilet câștigător. Cel care va decide cine intră în posesia autoturismului, cifra 0. 4, 6, 4 și 0. Doar două cifre ne mai despart de a afla cine câștigă autoturismul, cine va pleca cu el de aici, de la Casa Pariurilor. Alegem cifra 8. Acum trebuie să vă spun, pentru că numărul de bilete înscrise în tombolă este de 348.750, asta înseamnă că nu putem avea cifra 3 în ultima urnă, pentru că ar fi un număr mai mare decât cel al biletelor înscrise. Este o explicație logică, sper că este pe înțelesul tuturor, așadar vom putea alege doar dintre 0, 1 și 2. Este o condiție care apare în 1. Deja am aflat care este numărul câștigător 180.464. 180.464 nu sunt 6 cifre la întâmplare, sunt 6 cifre care ne spun cine câștigă marele premiu al tombolei Casa Pariurilor, un autoturism Volkswagen Tiguan 4x4, marele premiu al tombolei din decembrie 2013. Aflăm care este numele, încă nu vi-l spun, să vedem dacă ne răspunde. E de undeva din inima țării. Și telefonul sună. Să vedem cine ne răspunde. Alo. Alo, bună ziua! Bună ziua. Domnul Horațiu Olar? Da, bună ziua. Bună ziua! Ce faceți? Sunteți la Târgu Mureș, din câte știu eu, așa, nu? Da, bună ziua, sigur, da. Da? Spuneți. V-am sunat așa să vedem ce mai faceți. Mi-a dat cineva numărul dumneavoastră de telefon și mi-a spus că ar fi bine să vă sun astăzi. Da? Să știți că... Stați, nu închideți, mă auziți? Nu închid, da, vă aud. Am crezut că deja vi se pare așa un pic impertinent că nu m-am prezentat. Haideți să vă spun. Numele meu este Camelia. Da. Și m-am împrietenit cu câțiva oameni foarte darnici din București, ca să spun așa. Ei mi-au spus că aveți cam multe bilete înscrise la tombola Casa Pariurilor, e adevărat? Da. Câte bilete aveți? Multe. Câte am pierdut. O mai știe și câteva. Acum așa e în viață, mai pierdem, mai câștigăm. Așa, mai... Cum a fost? Mai rău cu câștigul. Domnul Horațiu, cum a fost anul ăsta, 2013? A fost așa cu ghinion, cum se spunea, că știți, 13, vezi, Doamne, aduce ghinion peste... Relativ, nu, pentru mine nu. A fost un an bun, nu? Da, eu sunt mulțumit. Și în general așa ați mai câștigat? Din punct de vedere, nu... Ați mai câștigat în general premii la concursuri până acum? Nu. Nu? Niciodată? Nu. Puteți să spuneți câți ani aveți? 27. 27, mulți înainte. Da, mulțumesc. Deci în 20... În 20... Tot cu 24 am rămas, chiar să mă gândesc. Asta e foarte bine. Deci în 27 de ani n-ați câștigat niciun premiu până acum. Mai rar așa, nu. Adică nu, mă rog, niciun premiu. Am mai câștigat când am pus un bilet, am câștigat, dar nu. Da, un premiu consistent, norocul așa, să cadă norocul așa pe dumneavoastră. Știți cum se spune? N-ați avut o situație de asta. Nu. Nu, de ce am câștigat un premiu sau ceva? Eu vreau să verific, să văd așa că, v-am zis, am primit indicații clare că trebuie să stau foarte serios de vorbă cu dumneavoastră. Și v-am zis că stăm, da, chiar dacă nu vi se pare, eu vorbesc foarte serios, să știți. Și tot la fel de serios, vreau să vă anunț și vă rog să mă ascultați cu mare atenție, vreau să vă anunț că în cadrul tombolei Casa Pariurilor, dumneavoastră, domnul Olar Horațiu din Târgu Mureș, Da. ați câștigat, cu foarte mare noroc, spun eu, marele premiu al tombolei. Ați câștigat autoturismul Volkswagen Tiguan 4x4. Felicitări! Nu cred. Adică cum? Eu vă zic că vă vorbesc foarte serios și nu mă credeți. Mă supăr acum și eu. Eu vă cred, dar pot să verific undeva. Dacă erați acum online, m-ați fi văzut cum stau cu telefonul și eu încerc să vă convin că ați câștigat și dumneavoastră nu mă credeți. Adică cum vine asta? Știți cât și-ar fi dorit să câștige? Eu așa, până nu văd, nu cred.
Atunci intrați pe site și verificați. Colegii mei oricum vă vor suna. Ia uitați că pot să vă fac cu mâna dacă vreți. O să rămână înregistrare și pe site și o să vedeți într-adevăr. Da. Nu am acces la internet. E așa, e, unii mai și muncesc. Dar știți că și-ar dori să muncească, și să și câștige așa o mașină în același timp? Adică nu vă mai plângeți că munciți, că uitați. Da. Sunteți la muncă și ne venim cu mașina după dumneavoastră. Că nu pot să intru acum pe NSS la serviciu și nu am acces decât la Dar eu vă garantez că sunteți câștigătorul. Puteți să v-ați gândit pe cine să sunați mai întâi și să spuneți că ați câștigat? Aveți pe cineva apropiat? Nu? Da, normal. Atunci o să vă sune colegii mei, vă vor anunța cum să intrați în posesia premiului. Felicitări! Deci vorbiți serios? Dar eu tot încerc să vorbesc serios, dar dumneavoastră nu prea. Eu vorbesc, dar dumneavoastră nu știu. Nu bine, ce să zic, vă mulțumesc frumos. Nu bine, nu bine, mulți ani fain, nu. Mulți ani fain, așa, că de ardere. Așa, da, deci vorbesc foarte serios, dumneavoastră veți conduce în Târgu Mureș autoturismul Volkswagen Tiguan 4x4. Felicitări! Iar colegii mei de la Casa Pariurilor vă vor contacta și vă vor anunța cum să intrați în posesia premiului. Aha, nu bun. Și până atunci unde pot să verificați să ajung acasă pe A4? Intrați acum pe site-ul casapariurilor.ro și veți vedea www.tombola.casapariurilor.ro. Acesta e site-ul. Ok, bine. Intrați cât de repede puteți, că nu place să știți că nu aveți încredere așa în mine. Da, bine, bine. În general, Mulțumesc. vă mulțumim, sărbători fericite. Ok, sărbători fericite și un an fericit. Vă așteptăm să conduceți mașina. La revedere, numai bine. Bine, mulțumesc. La revedere, cele bune. Numai bine. O, Doamne, greu mai e cu oamenii care câștigă și ne-au încredere că au câștigat. Ca să vedeți cum e. Iată că am oferit deja toate cele 4 premii, dar vă spuneam de la început că vom extrage rezerve pentru fiecare premiu oferit. În cazul în care cel care deja a fost extras și am și vorbit cu cei care au câștigat, e vorba de Olaru Horațiu din Târgu Mureș, cel care abia ce am închis telefonul și a câștigat marele premiu în autoturism Volkswagen Tiguan 4x4, Oglindarul Viorel, Flenta Ionuț și Cosma Ionuț. Avem 2 de Ionuț câștigători. Aceștia sunt cei 4 câștigători norocoși de astăzi. Dar acum, în cazul în care nu va putea fi validat din motive strict care țin de participare și de regulament premiul, vom extrage și câte 5 rezerve, da? 5 rezerve pentru fiecare pentru tablete și 5 rezerve pentru marele premiu pentru autoturism. Acestea, vă spun, vor fi luate și verificate doar dacă nu pot fi validate premiile. Fetelor, haideți să începem extragerea rezervelor. Vom avea 5 extrageri pentru tablete, iar apoi 5 extrageri pentru autoturism. Te rog, Cristina. Cifra unităților este 0. Așadar, nu fiți supărați dacă până acum nu v-ați numărat printre norocoși, cei 4 norocoși. Mai sunt șanse de câștig. Și de asemenea, toate biletele care au fost până acum înscrise sunt valabile și pentru tombola din 16 aprilie a anului viitor. Cifra 4 este cea de-a doua, cifra zecilor. Mai departe, Cristina va extrage cifra sutelor. Cifra sutelor, tot 4. 044. Mergem acum la urna unităților de mii. Pentru a afla primul număr pentru rezerve. 0. 0, 4, 4 și 0. Mai departe, urna zecilor de mii. Tot 4. 0, 4, 4, 0, 4. Și ultima cifră este 3. 340, 400, 340.440 este numărul primului bilet care va intra la categoria rezerve pentru tablete.
340, 440. Mulțumim. Vom mai avea încă 4 astfel de extrageri. Și apoi 5 rezerve pentru autoturism. Începem extragerea celei de-a doua rezerve. Cifra unităților. 0. Mai departe, cifra zecilor. Cristina extrage. Cifra 5. Mulțumim, fetelor. Tot Cristina și Sorina au fost cele care au oferit premiile și în primăvară. Tot ele au extras. 6 acum. Și poate ne vom revedea tot împreună și la primăvară, la viitoarea extragere. 6. 9. Corect. Cifra unităților de mii. Acum cifra zecilor de mii. 5. Și trebuie să mai aflăm o singură cifră. Revenim cu aceeași explicație, pentru că numărul biletelor înscrise este de 348.750. Atâtea bilete au fost înscrise în tombolă. Asta înseamnă că nu putem avea un număr mai mare, de aceea am eliminat bila cu numărul 3 din urna sutelor de mii. Am extras cifra 2. Acum suntem în regulă, regulamentar, cum s-ar spune. 259.650. Acesta este cel de-al treilea bilet pentru rezerve. Mai trebuie să aflăm încă 3 bilete, 3 numere, la care se va apela doar în cazul în care nu vor putea fi validate biletele câștigătoare și anunțate în primă fază. Începem extragerea celei de-a treia rezerve. Și aflăm cifra unităților. 7. Mulțumim. Mai departe, cifra zecilor. Este 0 cifra zecilor. Aflăm acum din urna sutelor cifra 9. 7, 0 și 9. Continuăm și vom extrage cifra unităților de mii. 3. Trebuie să mai aflăm încă 2 cifre pentru cel de-al treilea număr al biletului care intră la categoria rezerve. Extragem cifra 3. Vom completa numărul imediat cum vom afla și ultima cifra numărului și anume tot un 3. 333.907. 333.907 este cel de-al treilea număr pentru cea de-a treia rezervă. Vom mai avea încă 2 extrageri. Aceste bilete sunt pentru tablete. Și acum pornim extragerea pentru cea de-a patra rezervă. Te rugăm, Cristina. 1 este 1, prima cifră. Cifra unităților. Acum ajungem la cifra zecilor.
5 am extras, 1 și 5. Mai departe, cifra zecilor, sutelor. Cifra sutelor este 7. 1, 5 și 7 până acum. Din urna unităților de mii, alegem cifra 8. Cristina va extrage acum cifra zecilor de mii și anume 2. Și ultima cifră, cea a sutelor de mii, pentru cel de-al patrulea număr, 3. 328.751. Cea de-a patra rezervă, 328.751. Și mai avem o singură extragere din categoria rezerve. Cum vă spuneam, aceste bilete, te rog, Cristina, să începem. Aceste bilete vor putea fi validate doar în cazul în care primii extrași nu vor putea să confirme că au respectat toate normele din regulament. Am extras deja cifra unităților, e vorba de 5. Mulțumim. Mai departe, cifra zecilor. Și de asemenea, toate aceste bilete rămân în cursă pentru premiile care se vor oferi în primăvara anului viitor. 9. Cifra zecilor. Vă tot spun asta pentru că trebuie să păstrați și ar fi bine să păstrați în continuare biletele. Că cine știe cum vor sta lucrurile la următoarea extragere. 7 acum, cifra sutelor. Din urma unităților de mii ne pregătim să extragem cea de-a patra cifră a biletului. E vorba de cifra 3. 5, 9, 7 și 3. Mai departe, urna zecilor de mii. Am extras cifra 7. Și ultima cifră a numărului pentru ultimul bilet care intră la categoria rezerve. E vorba de 1. 173.795. Cu asta vom încheia și extragerea pentru rezerve pentru tabletele care au fost puse în concurs. 795. Iar în cele ce urmează vom face și 5 extrageri pentru 5 rezerve, de data asta pentru marele premiu pentru autoturismul Volkswagen Tiguan 4x4. Să începem prima extragere din categoria rezerve pentru marele premiu al tombolei. 6. Cifra unităților. Mergem acum către cifra zecilor. Cifra zecilor este 1. 6 și 1. Vom afla acum care este cifra sutelor. Cristina a extras 1. 6 și 1, 1. Mai departe, către cifra unităților de mii. Tot 1. 6, 1, 1, 1. Încă un 6. Asta înseamnă că trebuie să eliminăm bila cu numărul cu cifra 3
pentru că numărul de bilete înscrise este de 348.750. De aceea nu putem avea o cifră mai mare de 2. Chiar și am extras 0. Asta înseamnă că avem 61.116. 61.116 este numărul primului bilet din categoria rezerve pentru autoturismul Tiguan, Volkswagen Tiguan 4x4. Dacă domnul din Târgu Mureș nu va putea să-și valideze premiul, abia atunci se va apela la acest bilet. Dacă nu, păstrați-l pentru următoarea tombolă. Vom mai face încă 4 extrageri, tot din aceeași categorie a rezervelor. Începem acum cu cifra unităților. Cifra 2. Mai departe, cifra zecilor. Am extras cifra 3. 2, 3 și mai departe ne îndreptăm către urna sutelor. Cristina a extras cifra 6, 8. Un 2, un 3 și un 8. Cifra unităților de mii acum. E vorba de 0. Încă 2 cifre ne mai trebuie ca să completăm numărul. Din urna zecilor de mii vom alege cifra 2. Și acum către ultima urnă pentru a afla numărul celei de-a doua rezerve. 1. 120.832. Unul dintre biletele care rămân la categoria rezerve pentru marele premiu, autoturismul Volkswagen Tiguan 4x4. În continuare mai facem încă 3 extrageri. Începem, Cristina, te rugăm, cu cifra unităților. Și am ales cifra 7. Acum, cifra zecilor. Este 0 pentru acest bilet. 7 și 0. Mai departe, urna sutelor. Cristina a ales cifra 1. 7, 0 și 1. Trecem acum la cifra unităților de mii. Cifra unităților de mii este 6. Mulțumim. Acum ajungem la urna zecilor de mii și vom extrage cifra 3. Ultima cifră pentru biletul care reprezintă rezerva cu numărul 3 este 2. 236.107. 236.107 este numărul biletului pentru cea de-a treia rezervă din categoria Marelui Premiu. Mai avem doar 2 astfel de extrageri de făcut. Acum aflăm cifra unităților pentru cea de-a patra rezervă. Am extras cifra 6. Continuăm extragerea și vom afla care este cifra zecilor. E
vorba de cifra 8. Vă mai spun că între timp Casa Pariurilor vă oferă și premii săptămânale. E vorba de iPhone-uri 5C și de asemenea premii lunare Smart TV-uri Samsung. Cu siguranță dacă ați participat știți unde îi puteți urmări, atât pe Facebook cât și pe site-ul www.tombola.casapariurilor.ro. Am aflat și cifra sutelor între timp, e vorba de cifra 7. Cristina a extras cifra 1 pentru unitățile de mii. 6, 8, 7 și 1. Din urna zecilor de mii am extras cifra 1. 6, 8, 7, 1, 1 și ne mai trebuie o singură cifră pentru a stabili biletul celei de-a patra rezerve. 3. 311.786. Unul dintre biletele la care se va apela doar dacă nu va fi validat primul bilet desemnat câștigător pentru autoturismul Volkswagen Tiguan 4x4. Acum urmează ultima extragere din cadrul acestei tombole, ultima și pe anul acesta. Începem cu cifra unităților, care este 6, pentru ultimul număr extras. Continuăm cu cifra care va fi extrasă din urna zecilor. E vorba de cifra 8. Un 6 și un 8 până acum. Mergem către urna sutelor și fetele vor extrage cifra 8. Încă 3 cifre și aflăm numărul complet. Să vedem. Următoarea cifră extrasă este 0. 6, 8, 8 și 0. Penultima cifră extrasă din cadrul acestei tombole și extragerii de astăzi e vorba de cifra 1. Cifra zecilor de mii. Aflăm acum care este și ultima cifră a sutelor de mii, 3. 310.886. E bine, odată cu acest număr pe care îl trecem pe panou și care intră, cum vă spuneam, la categoria rezerve pentru marele premiu Volkswagen Tiguan 4x4, autoturismul care a fost oferit cadou, dar aceste rezerve vor fi ținute și vor fi luate în considerare doar dacă nu va putea fi validat premiul deja stabilit și cel care este titularul biletului desemnat câștigător. Așadar, am făcut și cele 5 extrageri pentru rezervele autoturismului, am făcut și 5 extrageri pentru rezerve pentru tablete, am oferit 4 premii, cele 3 tablete Samsung Galaxy Tab 3 și autoturismul care este lângă agenția Casa Pariurilor din șoseaua Pantelimon numărul 254, autoturismul Volkswagen Tiguan 4x4. Așadar, acestea fiind spuse, am făcut fericiți fetelor, vă mulțumim tare mult că ați fost alături de noi. Le mulțumim organizatorilor, Casa Pariurilor, cea care vă oferă, iată, premii cam în fiecare sezon. Când este primăvară, ne așteaptă cu premiile care au fost oferite în luna aceasta, anul acesta în mai. Va fi o extragere și în aprilie, pe 16 aprilie 2014. Vreau să vă mai spun că atunci veți avea șansa să câștigați un autoturism Mercedes CLA și 3 tablete în Samsung. Așadar, nu se termină aici tombola. Practic, toate biletele care sunt jucate în perioada 1 octombrie 2013 și 13 aprilie 2014 vor intra în cursă pentru aceste premii. Repet, un autoturism Mercedes CLA marele premiu și 3 tablete Samsung. Între timp, puteți câștiga și premii săptămânale. E vorba de iPhone-uri 5C și premii lunare Smart TV-uri Samsung. Vă mulțumim tare mult că ne-ați urmărit. Mă bucur că ne-am revăzut și de data aceasta. Sper să ne vedem
și să oferim în continuare premii și în primăvara anului viitor. Între timp, vă doresc să aveți mult noroc, să câștigați și biletele pe care le înscrieți, să rămâneți, dacă nu, în curse pentru premii din cadrul extragerii și din cadrul tombolei pe care Casa Pariurilor le organizează. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Casa Pariurilor vă urează sărbători fericite, să vă bucurați alături de cei dragi, iar anul viitor să ne revedem zâmbitori, veseli și foarte optimiști. Vă pup și vă mulțumesc. La revedere!